Moții. Moțica, hai încoace, haide, Moții. Hai la mine, haide. Haide, mămică, haide. Cine e acolo tu? Cine e mama acolo? Șmuc? Șmucsi. Cine tu, Rubi, tu? Cheamă-i Moții. Rubi, hai vin încoace, Rubi, hai. Rubi. Cine e aia? Cine e mama aia? Cine a fost aia? Cine e iubita lui mama? Cine e iubita lui mama? Rubi. Moța. Hai, cheamă-i pe aia, hai să mergem să-i vedem, hai. Rubi, hai vin încoace, hai. Haide la Șmuc, hai. Șmuc. Șmucsi. Haide, Rubi, încoace, haide. Rubi. Rubi. Rubica. Rubi, hai la mine. Haide, mama.